Bună ziua, dragi copii! Eu sunt Vulpița cu Metrița, reporterul de astăzi. Vom merge în orașul nostru Buzău și vom lua interviu prietenilor pe care îi întâlnim în drumul nostru. Să pornim la drum! Bună ziua, dragă veveriță! Îți pot adresa câteva întrebări? Ce știi tu despre această clădire? Cum se numește? Această clădire este primăria orașului Buzău. În această clădire locuiește primarul și toți oamenii care îl ajută. Vai, dar cine ne apare în cale? Scufița roșie? Scufițo, știi tu unde ne aflăm? Aici se află parcul Crâng. În fiecare zi părinții împreună cu cei mici vin aici să se relaxeze. Aceasta este grădinița. Bună ziua, doamna educatoare! Ne puteți spune câteva cuvinte despre grădiniță? Grădinița este locul cel mai iubit de copii. Aici își fac prieteni, socializează și învață o mulțime de lucruri interesante. Aici se află gara Buzău, locul unde trenurile vin sau pleacă. Eu m-am hotărât să plec în vacanță la munte cu trenul. Așa că ne vom vedea data viitoare. La revedere, copii!